Bună. Și că cine vine prima? Ce faci? Bine, tu? Îmi place cămașa ta. Opa, vezi, arată mai bine, în realitate. De ce? Arată bine și acum. Nu știu cum vedeați voi acum. Mersi. Am vrut să întreb ceva. Ia. E o chestie care eu încă n-am văzut asta la TV, dar na, poate e mai bine așa să-mi spui tu. Știi în ziua în care tu ai plâns? Da. Și ai fost primul. Da. Și ai avut curaj, adică nu ceva ușor. Așa. Da. De ce? Că noi tot nu știm. Ba da, v-am zis. Nu. V-am zis că, mă rog, poate n-am zis, deși, mă rog, știam. Mm-hmm. Când am plâns, m-a întrebat Radu de o fostă relație și pe lângă asta era și faptul că, mă rog, eram obosit, eram extenuat, mi se părea că vin multe spre mine, știi? Eram încă inhibat, pentru că încă nu dăsem drumul la gură, nu vorbeam prea mult, ești ok? Mi se vede tot piciorul. Așa. Da. Și, na, când m-a întrebat Radu acolo, a fost, a dat drumul la mai multe. Mm-hmm. La mai multe ce? Ce s-a întâmplat cu fata respectivă? Despre ce merge vorba? Am avut o relație cu fata respectivă și nu a mers. De ce? Pentru că amândoi am avut două relații, mai exact. Prima, am fost 100% deschis și eram pregătit pentru o relație și voiam să fiu cu ea, însă ea, după o perioadă relativ scurtă, a încheiat legătura. Rare ori sunt, mă simt cu adevărat pregătit și simt o conexiune pentru o fată și că vreau să fiu cu ea. Și cu fata aia mi-a închis, gen, nu știu, mi-a tras clapa când eu m-am dedicat 100%, ceea ce nu fac chiar mereu. Și cu toate astea mi-a tras clapa după câteva săptămâni și după ne-am reîntâlnit prin vară, am reînceput ceva, însă n-am mers prea bine pentru că și eu și ea aveam un ego mare și n-am lăsat să trecem peste chestiile astea. Peste ce? Peste trecut, peste faptul că m-a lăsat cu ochii în soare, că s-a întors la fostă după ce m-a lăsat cu ochii în soare. Că când ne-am recunoscut, eram, am lucrat gen în tabere pentru copii. Și gen aveam, eram cu copiii gen. Și ea era colegă cu mine, că așa ne-am și cunoscut. Învățat lucrul ăla, că nu e bun ego, nu e loc de ego într-o relație. Cum arăta ea? Cum arată, adică? Că nu cred. Mamă, e greu, părul negru, nu știu, 1,70 pe acolo. Trăsăturile feței, nu știu să ți le zic sincer. Nu, deci înaltă și brunetă. Da, destul de înaltă și brunetă, exact. Dar nu era neapărat aspectul, că așa, aspectual vorbind, era frumoasă. Dar nu aspectul ăla, pe spate personalitatea, prin faptul că era dulce, era drăgăstoasă. În același timp putea să fie și rea, dacă o supărai. Și asta îmi plăcea, pentru că mă și putea provoca din anumite puncte de vedere, dar în același timp să și o simți lângă tine, știi? Când o ții în brațe, să fie altceva, să simți o conexiune. Și acum, adică, ești ok. Ai plâns că erai stresat, să înțeleg. Văd că mi-ai povestit situația destul de calmă. Ești ok cu tot. Da, după câte vreau sunt super ok cu chestia asta. Da. M-am descărcat, a fost prima oară într-un an jumătate când m-am descărcat, după foarte mult timp. Și după ce m-am descărcat, m-am simțit super bine. Și acum mă simt încă super bine și mă simt chiar pregătit să... Te rog. Adică te simți super bine. Deci e bine. Pare e rău. De bine. Da. Dacă te simți super bine, nu? Da. Pa.
mai pa. Curentat. Da. E ok? Da, nu m-a durut. Piesa aia nu-i tare veselă. Care? Hello, it's me? Alo, Adele. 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 Ce vreți, chestii? N-aveți ce discuta? Nu, nu. Suntem nevorbite. Vă povestesc imediat. Vă rog frumos. Așa. Ah. La clinică, altfel lor. N-am vorbit aproape deloc. Mm. I-am pus doar 2-3 întrebări. Ha. 2, cred că mai exact. Și în rest i-a făcut. Mamă, dar cine-i chemat? Și în rest a povestit el. Ah. Pe final m-a corientat. Cum? Păi l-am mai energiile. Ceva energie pe acolo. Și ți-a povestit? Mi-a povestit, întrebarea era despre fosta lui relație, dacă este afectat sau n-ai ok. Și totul s-a încheiat cu fraza lui, adică înainte să bocănească la ușă, acum sunt fericit, sunt bine. Ai cineva sus în cameră acum? Alex cu... Alex, Bianca. Da. Bă, dar ce întorsătură a luat. Mă bucur pentru Alex. Și eu. Pentru Bianca. Și eu chiar mă bucur. Eu cred că o să fac relație amândoi. S-ar potrivi. Palpabil. De toți băieții pe care a avut Bianca până acum în casa Iberiei, el mi se face mai palpabil. Da. Sincer spun. Și mental așa și ca și conversație. Și băiat deștept și viitor și tot ce vrei tot. Da. Voi ați cunoscut pe restul, nu? Da, pentru că ea căuta cumva... Un băiat inteligent precum e Alex. Pe nume Alex? Nu, precum e Alex. A, precum e Alex, scuze. Și tot așa, gen, nu știu. Și care să aibă și mușchi în același timp și Alex. Uite, adică să arate ok. Și da, dacă stau să mă uit la Alex și nu pot să fac diferența de ani între ei doi. Da, pentru că Alex e foarte matur. Nu e diferență mare. Cât are Bianca? 26. 26. Nu e diferență mare. Și gândește super. Gândește foarte matur, Alex. Ce zice Bianca? Bă, frate, poate nu a fost ea, te-ai gândit la asta. Dar ce zice Bianca? De ce asum direct asta? Dar ce zice? Cum e? Am vorbit de fosta mea, mă. Cu Bianca? Nu știu cu cine am vorbit. Păi am vorbit, am vorbit cu Cristina. Da? Și da. Ce zice? A fost, a fost. Și îi place de tine? Cristinei, da. Nu, Bianca. Și treaba are Bianca? Te vede dacă ca potențial iubit? Sunt șanse? Ce? Sunt de tine și Bianca? Cristina, da. Că-i bine. Asta e concluzia, asta e cel mai important. Am mai aflat ceva chestii despre relația trecută. Ți-aș da un sfat să-i dai voie, totuși. Dar mie mi se pare că eu îi dau voie. Eu dau la toată lumea voie. Să-i permiți așa, ca băietul, până la urmă, știi? Adică să nu... Până la urmă. Așa am făcut. Așa. Adică... Intelectare. Adică deștepțel, e deștepțel. Aici încă se poate să crească și să crească și să crească. Mai ales nu trebuie să crească. Cum... Bine. Nu trebuie să crească. Știu, mie personal nu-mi plac când cresc deja prea mult. Nu, e bun. E bun. Se poate și o leacă mai mult, nu e o problemă. După... Dar okay, nu neapărat e bun. Cu asta. Ar avea parte de exclusivitate, zic eu. Da. Când partea deja o are. Când deja o are. Când l-ai întrebat, ce-ar schimba la tine? Ți-aduce aminte răspunsul? Faza cu vârsta. Da. Să-ți placă. El nu încerca să-ți schimbă pe tine. Uh-huh. Deloc. El nu ți-a găsit o nimica toată. S-a întrebat pe celălalt, îți zice 101.000 de chestii, știi? Știu. El doar a cerut că, Doamne, într-un fel să-ți placă și mi-ți sau mai mi-ți da, asta. Asta e foarte drăguț. Așa că, na. Și eu nu consider că e într-atât de mare 4 ani diferența de vârsta asta, așa. Ca la mine, ca cu altcineva, știi? Tocmai 8. Se pare că sunt 5. 27? Nu. Are 21. N-are 22? Nu, are 21. E, 5. Ia, uite, mare diferență. La mine 6. Nu, viața mea nu... Hai să vă... A tăi mai mare. Tășeți, vă rog, frumos din gură. A tăi mai mare. Nu știu, asta... Nu mai spun de povestea mea de 8 ani. Eu o să-l las, cum spui tu, pentru că deja l-am lăsat, deja i-am arătat că se poate. Doar că, la un moment dat, oricum viitorul sau alte chestii o să mă fac să gândesc, pentru că eu gândesc dinainte. Și o să mă gândesc că o să am eu o problemă, să zicem. Ok,
chestii serioase. Cum îi spuneam lui De, spuneam în continuu. Păi uite, o să trebuia să deplătit casa, o nebunie din asta. Și el pur și simplu să nu știe cum să reacționeze, știi? Adică și eu nu vreau să învăț pe nimeni să facă anumite chestii. Crezi că are... Cine a câștigat? Viitor? Greu de spus acum. Ai fi jucat da? Cu mine în meci, dezamăgit puțin? Bă, poate sunt și așteptările mele. Și poate voiam, nu știu, să fie, să simt, nu știu, mai mult... Atenție? Nu neapărat, bă, sunt foarte dezamăgit că a trecut imediat. A fost gen deranjat rapid, cât de rapid a trecut. Ai fost prea, se pare că tu ești prea implicat și ea, nu? Da, dar nu e o problemă asta. Gen, e normal. Și nu cred neapărat că mi-e implicată, că a zis că se axează pe mine. Adică, probabil, tot e în capul meu, na. Sunt mai paranoic de fel. Dar nu e problemă. Într-adevăr, eu vorbeam.